Și am găsit de nou videoclip de pe acest canal, eu mă numesc Kin și vreau să vă reamintesc foarte rapid să nu ezitați să apăsați butonul de like pentru că mă ajută foarte mult și mă susține. Da, vreau să-mi cer scuze pentru că n-am mai postat de atâta timp. Da, am fost foarte ocupat cu școala, probabil că de acum o să revenim forță. Sper să funcționeze, să meargă sunele de mamă! Thanks! Doamne, că ești acolo cât aproape să mă luat. Nice! Da, vreau că de acum înainte să fac... o să postez videoclipul deși... Da, nu pentru asta. Da, nu știu dacă e făcut chiar așa cum trebuie, dar... E făcut singur și trebuie să mă uitați, pentru că nu am multă experiență în chestia asta, nu am niciodată. Nu am multă experiență în chestia asta cu bannerele. Da, Blex și pariat, alegeți o echipă și pariați. Și stați să vă arăt. Deci, nife, ceva de gen. Scrie așa semnul exclamării, nice. Enter și vă selectați ce cuțit vreți. Hai, o să aleg carambitul și mai să select cu S și o să vă apară așa, select paint for the current weapon sau select paint for each weapon. Asta ales pentru cuțitul cel în mână sau ceva de genul. Bun, am câștigat și slash cu S. Și doi, alegi arma. Mai sper să am mamă, ce frumos. Am uitat că am hyper-vist. Da. Doamne, ce idiotă și tare. O să fac și un tutorial cum puteți găsi astea. Dacă vreți, bineînțeles, să fac niște tutoriale cu tot felul, cu, de exemplu, avem o serie specială de tutoriale cu de ce se face ceva de genul. Și gen să vă învăț tot felul de ce se și că la Slash Dragon lor. Nu. Să facem tutoriale de tot felul de programe și așa. Să înceți, lăsați like și coment. Sau ce fel de videoclipuri să mai pun. Pentru că cam sunt fană de idei. Cine ai pară asta? Hello. No.
Fără la slash pe ei. S-ar putea, nu știu, cred că săptămâna viitoare să fac un live. Deci s-ar putea, nu știu. S-ar putea. Ha, mă rog. Mă uitau față în camera, ce-o problemă. Ieși. Bine. Ce faci? Bine. De-a venit de la... Faci una de ăștia bine. Am venit de la 2, doar că am mâncat. Bun. Cipriana. Poate că nu-l văd eu, să nu știu. Da, râs. Cât suntem? Da. Bă, Da? Măcar. mă rog. Bă, bă, acum a plinut? Doamne ferește, stai să verificăm. Bă, ce-o tâmpit. Bă, bă, acum a plinut? Unde? Mapele, cărțile care se pun. Bă? Dacă n-am jucat. Ăla e, Nice. dar nu joc comp pe piele. Poți să taci. Bă, cine e Silver? Oh my fucking god, ce... Bă, n-aveți e? A, uite-l. Gata, cu tine de asta. Româniaș. Nova 2, nu știu eu ce de prieteni jucăm cu asta. O, doamne. Auzi, că aici a văzut că și-și cuțite. Am văzut că văzut. Nu? Loc. Eu. Bă, Teo, unde ești? Doamne. Oh my god. Eu. Ești unde? Oh, Unul. Mă joc doar de unul. Bă, am Dacă și o vă rog, întrebare. tăceți? Știu că nu găsiți după, dar am 25 de meciuri de competiții câștigate și nu mă ranchează. bă, unde e retarea asta? Păi, ieșeam mai pe locul 1, 2 sau 3. Și aveam Da. Oh my god, de-abia am scăpat. De idiot.
Hai să let's game. Mă rog. Nu mai merge. Hai chiar să duce. Hai să rupem tot. Let's să rupem tot. Ai embarrassat, ai embarrassat, oi de capul. Fac ce acolo. Am plecat, nu stau la discuții. Mă rog, uitați. Da, scuzați la ăsta, sper să fac să meargă mult mai bine. Încă lucrez la asta, da. Mă scuzați că am pus de clipul ăsta. Da, ne vedem data viitoare, pa, pa.